Hei, salutare, dragi prieteni! Eu sunt Ana, iar astăzi am revenit la un nou vlog. Astăzi am o dispoziție foarte bună pentru că o să vă zic mai târziu. Așa, deci, cu toții știți că mie îmi place foarte tare să colecționez și dacă și voi aveți o colecție, cred că fiecare din voi aveți câte o colecție. Dacă nu, vă provoc să vă faceți o colecție. Dar, până când, vreau să vă arăt noua colecție de jucării. Am o cutie colecționată de bucurii și m-am gândit să o deschid împreună cu voi. Deci, sunteți pregătiți să deschidem această cutie? Eu da. 3, 2, 1 și... Oh my god, ce tare e! Aici avem o scrisorică. Haideți să citim. Tu știi că lucrurile mici aduc cele mai mari bucurii, iar vocea descoperirii lor te transformă într-o persoană specială, un colecționar de bucurii. Deci, eu deja mă consider un colecționar de bucurii. Așa, vedeți, Chipșoc este entuziasmat. Ok. Adică cineva care caută, adună și sărbătorește micile bucurii ale vieții. Vei descoperi în cutie astfel de mici bucurii sub forma unui prieten simpatic de la Hasbro. Fă cunoștință cu ei și colecționează-i. Îți promit veselie și multe momente de joacă. Cu drag, echipa Hasbro. Hai să vă prezint prima mea colecție de Lost Kitties. Lost Kitties sunt niște figurine sub formă de pusicuțe. Lor le place să se ascundă în diferite locuri, iar în noua colecție figurinele sunt ascunse în cutie de înghețată. Abia aștept să le caut. Deci noua colecție se numește Lost Kitties Kit Twins și în fiecare cutiuță se află câte două pisicuțe foarte, foarte drăguțe și accesorii. Așa, hai să vedem ce este înăuntru. Ce tare! Oh my god, ce tare este! Îmi place că aici avem plastilină, iar aici avem o cărticică foarte tare. Uitați-vă, e una mai deosebită. Dacă faci așa repede, observați desene, parcă e un video. Haideți să deschidem plastilina. O să încep cu asta maro. Deci, uitați-vă ce am primit din această plastilină maro. Este o pisicuță foarte, foarte drăguță și foarte funny. Aici avem un fresh. Aici avem înghețată și aici tot înghețată. Iar acum o să deschidem această cutiuță roz pal. Este culoarea mea preferată. Și drăguț arată. Și aici mai avem o pisicuță cu mâncărica ei. Și aici două înghețate. Și acum haideți să vedem ce se află în această cutiuță. Oh my god, galben cu albastru. Albastru este culoarea preferată a Iulianei. O să-i placă și ei de asemenea. Deci aici avem două înghețate, ca două copuri. Când le pun pe capul meu, haideți să deschidem pentru că vreau să găsesc pisicuțele. Ok, o vom deschide pe aceasta galbenă. Oh my god, ce tare! Haideți să luăm pachetelul. Wow! Luăm pachetelul. Și aici avem și banană roz și încă înghețată. Yummy! Deci cred că această înghețată are gust de banană, după cum observ eu. Și acum, hai să deschidem pachetelul și să vedem ce pisicuță am primit. Oh my god, ce pisicuță drăguță avem noi aici! Este o pisicuță care zâmbește. Miau! Uitați-vă ce pisicuță drăguță! Iar acum să deschidem această înghețată. După cum puteți observa, am mai găsit niște accesorii, adică o înghețată de fapt. Și aici mai avem o linguriță mică. Ei, iar aici avem perechea Carrie și Judy. Hai să căutăm a treia pereche de figurine. Hei! Ok, deci ne-a căzut aceeași culoare, albastru cu galben, dar cred că o să fie totuși diferite figurine. Haideți să vedem. Cunoștință cu a treia pereche, Sir Sings și Sheila Songs. Deja avem 3 perechi și după cum puteți observa, până acum am strâns cam atâta plastilină și încă mai avem, știți voi,
încă două cutiuțe din acestea mari și să strângem și mai multe plastilină și la final o să le amestec și să vedem ce culoare face. Iar acum faceți cunoștință cu perechea Topen și Mr. Mifid. Deci, colecția mea se mărește, avem deja 4 perechi de pisicuțe foarte, foarte drăguțe. Și plastilina mea noi se face din ce în ce mai mare, de fapt înghețata. Vedeți? Înghețate. Deci, după cum puteți observa, mi-a căzut din nou Cari și Judy. Mai am o pereche cu numele Cari și Judy. Deci, uitați-vă cât de înghețată am eu aici. Bine, e plastilină și haideți să amestecăm. Ok, deci sunteți gata? Deci uitați-vă ce înghețată, drăguță mi-a ieșit. Iar acum să vedem ce pisicuțe s-au ascuns în biberoanele cu lapte. Aici avem un brief din gama Los Kitties și hai să vedem ce este în cutie. Deci aici avem o plastilină și înăuntru mai avem ceva. Oh my god, hai să vedem ce avem aici. Iar aici avem un sticker cu Babs și acesta este Babs, ce cute arată! Hei, eu sunt Babs, ce mai faceți? Aici avem plastilină roz pe care o adăugăm aici. Aici avem un sticker și aici pisicuța. Deci Babs are un nou prieten pe nume Bart. Hei, eu sunt Bart. Deci acum deschidem a treia cutie și aici avem plastilină. O punem aici la înghețată roz. Iar aici avem un nou prieten. Ce drăguț! Am din nou un nou prieten în colecția mea pe nume Puffles. Hei! Din altă cutiuță mai avem un nou prieten pe nume Buttermart. Hei! Iar acum deschidem ultima cutiuță cu lapte. Da, punem laptele aici. Iar acum facem cunoștință cu ultima figurină din colecția mea pe nume Puddles. Aici are stickerul lui. Îi place foarte mult să gătească, la fel și mie îmi place. Deci da. Deci Babs se joacă cu un balon, Bart a cules flori și s-a murdărit. Puffles face băiță că vrea să fie curată. Iar Buttermart este trist deoarece i-a căzut înghețata. Iar Puddles face mâncărică. Asta este noua colecție de Los Kitties. Ei, este foarte tare. Sunt foarte drăguți toți. Deci sper că v-a plăcut noua colecție de Los Kitties, iar pe voi vă provoc să vă creați propria colecție. Cam atât a fost cu vlogul de astăzi. Nu uitați de un like, un subscribe. Eu am fost Ana. Sper că v-a plăcut noua mea colecție. Bye!